Și a început. Ploaia. Din timpul nopții. Noi eram cu moralul sus, încă. Părăsind campingul pe o ploaie torențială, lucrurile nu arată deloc bine din punct de vedere al vremii. În 25 de kilometri trebuie să trecem peste fiordul Halsa cu bacul, să ajungem pe drumul de Kristiansund. Dar apropierea de ocean nu ne dădea speranțe de niciun fel. Niște nori joși și o perdea de ploaie se arătau în față. Iar trecutul pe lângă camioane nu devenea deloc mai ușor. Urcați pe bac, încă eram bine. Chiar odată coborâți, Norvegia ne arăta lucruri spectaculoase și pe o vreme nasoală. Ăsta e podul Jemnesund, care, până în 2013, a fost cel mai lung pod suspendat din Norvegia, cu 1257 de metri. Ajunși în Kristiansund, ne pregătim să intrăm în Atlantic Tunnel, cel care ne va duce spre vestitul Atlantic Road. Dar acolo trebuia repede să deschizi viziera. Înăuntru nu ploua, dar era mai cald ca afară și se abureau imediat toate. Ce vreme câinoasă! Nu așa ne-am imaginat să trecem peste Atlantic Road. Drumul ăsta e unul din obiectivele importante ale unei ture în Norvegia. Format dintr-o succesiune de poduri între insulele de la intrarea în fiordul Kornstad, arată într-un mare fel. Culminând cu podul Storseisunde, cu care își face toată lumea poze. Am făcut și noi una, din parcarea primei cafenele, care era închisă. Bineînțeles că eu nu am rezistat și am plecat înapoi, la marginea podului, să fac o poză cum trebuie. Plecam mai departe, pe ultimul pod din Atlantic Road, întrebându-ne cât de fain e aici pe soare. Intrând în continent, începeam să ne punem întrebări. Ruta din ziua asta era de 300 de kilometri. Noi abia făcuserăm 100 și ceva. Era 1 după masă și eram plecați de 3 ore. Am decis că era prea mult încă 6 ore, așa că am scurtat-o cu 100 de kilometri. Asta implică un bac, dar nu era problemă. Dar ce să vezi, drumul ăsta ne-a dus pe un pod în oglindă cu cel de pe Atlantic Road, podul Bolsøy. La fel ca pe Storseisunde, plouă în draci, dar cel puțin nu bătea vântul așa de tare. Norocul nostru a fost că am ajuns la bac chiar când acesta acosta. Măcar nu am stat în ploaie câteva ore. Urcăm rapid pe bac. Cel puțin o să stăm o perioadă la căldură și la uscăciune și ne revenim. Ce mi-era frică acum era să nu alunecăm pe puntea de fier udă. Se pare că n-a fost cazul. Intrăm în interior, unde e ceva mai cald și căutăm un loc retras să nu dăm totul acolo. Curgea apa de pe noi ca din robinet. Nu ne dezechipăm foarte tare, pentru că traversarea dura doar 15 minute. La echipare e mai complicat, pentru că trebuie să-i trag Iuliei mânușile de cauciuc peste mâneca Gecii, ca să nu intre apă pe mânecă în sus. La mine nu mai prea conta, pentru că eram utot. Gore-Tex la mânuși nu ține prea mult. Coborând de pe bac, mai avem 26 de kilometri până la cazare. Din păcate, ploaia nu ne iartă. Dar eu, pentru astăzi, ziua de dinainte de Trollstigen, am pregătit ceva special. Cazare la hütte. Adică o cazare în camping la căsuțe.
O să fie interesant să vedem cum o să ne uscăm hainele acolo. Am primit căsuță cu baie în spate. Între baie și căsuță era un hol de 1 metru lățime, iar baia era un cub de plastic. Dar nu ne descurajăm. Mergem la cumpărături. Ouă, șunculiță și scoatem butelia să facem o super pară. La magazin am aflat că suntem în mijlocul celei mai mari furtuni din Norvegia din ultimii 25 de ani. Hans. Cu alunecări de teren, sate inundate, baraje rupte, avertizări de cod roșu și am aflat și de vegvesen.no, site-ul norvegian cu starea drumurilor, de unde am aflat că excursia noastră s-a terminat. Trollstigen închis, Geiranger închis, în ambele sensuri, Lissabon închis. Și, deși ploaia s-a oprit, nu aveam altă soluție decât să o luăm spre sud, cât mai repede și pe șosele cât mai mari. Pornim din Andalsen spre Ota pe E6, cu munții din care ies aburi. E bine când nu plouă, chiar dacă e ud pe jos. Mergem pe lângă râul Rauma, care deja pare destul de umflat. Sper să urce drumul mai sus pe deal. Dar în față se conturează un defileu sau o strâmtoare între munți. Uimiți de frumusețea zidului de piatră, căutăm un loc să facem poze. Ce se vede în dreapta este zidul Trollilor, cel mai înalt perete muntos din Europa, 1100 de metri verticali. Cele mai înalte vârfuri sunt pe la 1800 de metri, iar dincolo de el e Trollstigen. Cascadele ce cad de pe munți, în mod normal sunt niște fire de apă, ca niște pârâiașe. Acum erau impresionante. Mă așteptam să fie apă pe drum, dar nu. Sistemele de drenaj sunt așa de mari încât toată apa ajunge direct în râu. Urcând tot mai mult pe râul Rauma, ajungem în locuri unde curge printre stânci și copaci, nemai încăpând în albie. După ce trecem de lacul Lesjavatn, care e singurul din Norvegia din care pleacă 2 râuri, Rauma, pe lângă care am mers până acum, și Lågen, care pleacă începând din Valea Gudbrandsdal, prins într-un mic defileu, Lågen a luat învolburat rău. Și așa arăta în mod normal pe Street View. Odată ieșiți din defileu, intrăm în Ota pe o ploaie torențială și ne dăm seama că lucrurile nu arată tocmai roz. Râul era umflat rău de tot și trecând peste el se vedea și mai bine. În Ota aveam o cazare făcută pe genunchi. Ne mai vorbim de faptul că râul Ota, umflat și el până aproape la maxim, se vărsa în Lågen. Casa era sus pe deal. Din punctul meu de vedere era un avantaj. Nu m-am gândit la alunecările de teren. Uși și înghețați, sunăm la ușă și... Hi. We have a reservation on Airbnb. Do you know where it is? Airbnb? Airbnb. 2 hands? Yes. Yes, that is here. Can you call your father? Hello. You're already here. Yeah. Come in here first. No, it's wet. It's okay because we were talking for dry it. We put in the dryer everything. Okay. Iulia pleacă să-și aducă bagajul, dar eu nu sunt convins că aș intra în casa omului așa ud. Așa că îl conving să ne ducă la apartament, care e de fapt nivelul inferior al casei. You look forward to warm showers. Hey? You look forward to warm showers. Yes. Apartamentul de jos era de fapt locul copilului. Ne-am dat seama după programele de la televizor pline de desene. Omul s-a oferit să ne spele hainele, care aveau nevoie de spălat. Și ne-a dus cu mașina la magazin, ca să ne cumpărăm ceva de mâncare și de băut.
își apare și alerta pe telefon. Căutând un program de știri, dăm peste o știre despre un bolovan căzut pe drum în tunelul de lângă podul Bolsoi. Și, cum n-am avut altă idee, am filmat cu telefonul. Prin tunelul ăsta am trecut noi cu o zi înainte. Bine că am trecut și că a fost ok. N-am terminat cu ploaia, inundațiile și alunecările de teren. Veți vedea în episodul următor.